Bilete la pariuri sportive pentru duminică 11 august 2024. Dragi prieteni, așa arată biletul zilei, cotă 3. Și continuăm foarte, foarte rapid cu biletul cotă 10+, care evident face parte dintr-o strategie, iar dacă doriți să vedeți argumentele, puteți intra pe site-ul Pontul Hunter și acolo găsiți gratuit zi de zi toate postările mele și implicit analiza zilnică, însă cu siguranță aici veți primi mai rapid argumentele și de multe ori biletele, mai ales cei care sunteți membri ai canalului. Aceasta este seria biletului, da, plasat la Superbet și continuăm cu biletul format doar din GG-uri. Pronosticul ambele echipe marchează 4 predicții pentru azi. Cotă finală 5.83, seria biletului chiar acum în fața ochilor, am dat zoom să o vedeți clar. Acesta este biletul de 100 de milioane, acea strategie care, vă spuneam, ne permite să pierdem un anumit șir de bilete dacă la final câștigăm măcar unul din 300. Miza va aparține, a mea este 30 de lei pentru că atât îmi permit să suport pierderea. Cotă finală 326, am ajuns la pasul 70, dacă nu mă înșel, la această strategie. Eventual câștig 13.977. Dacă nu ești abonat, abonează-te, lucrurile sunt foarte simple, doar așa vei primi notificări. Și în fine, pontul zilei este Universitatea Craiova, obține cel puțin 5 cornere, pentru că media sa în acest sezon este de 7,5 lovituri de colț obținute după primele 4 etape la fiecare 90 de minute jucate. Sepsi Sfântul Gheorghe e o formație, zic eu, destul de slăbuță, chiar dacă a prins un rapid extrem, extrem de ieșit din formă și, bineînțeles, de busolat. Craiova cred că va domina la toate capitolele și implicit va obține minim 5 cornere. Până data viitoare, nu uitați, pariați responsabil, pariați cu cap, dar mai ales pariați doar atât cât vă permiteți să suportați pierderea.